auzit încărcat de atâtea acțiune. Are părul ca de foc și nu se ține de clube. Norile îl folosesc pentru experimente. Este o zi din viața lui Johnny Test. Are un câine porbitor și-l poartă peste tot. Mai mereu ceva bun și se linge peste vot. Mama și pe dar mai mereu sunt ocupați. Zăpăcit dezordonat și-l cheamă Johnny Test. Rege căsuță, bling bling și agenți de calitate. Mai mulți oi, pulpuri și creiere închețate. Asta e doar o zi din viața lui. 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 Johnny Test. Mama are un pui. Mama are o vacă. Tata este mândru. Și ce vacă? Vaca. Puiul. Vaca și puiul. Vaca și puiul. Totul începe cu un ceas legat de mâna lui, care oricând face minuni ce nu pleacă oricui. Oricât ar vrea pe lumea asta, nimeni nu-l întrece Ben 10. Iar când îl vezi, chiar o surpriză te poate aștepta. Extraterestru, el apare chiar în fața ta. E spin de nager foarte bun, ia orice formă vrea Ben 10. E mereu pe fază, rezolvă orice caz. El salvează lumea de orice necaz. Nu are frică, este un viteaz. Fiind cel mai tare, luptă fără de răgaz. Ben 10!